Gata. Ne aflăm, se știe, pe balta Maia, unde sigur are mai multe. Hai să ducem la Miciog. Mănâncă finuți de tot. În jur de 4 kg. Acum mi s-a dus. Așa, al doilea. Să vii să dai aproape să se vadă pe ceac. Da? Uite acum. Dai pe zoom. Iată pe ceac. O să vi le arătăm imediat. Iată-l cât e de mic. Acum. Prezintă-ne și nouă, te rog, peștele. Uitați ce pește este în balta asta. Acum o să-l băgăm în Miciog. Și după aia o să-l băgăm în Juvent. Iată și ceilalți pești care am prins mai devreme. Prietenul meu. Se vede că e mai mare ca ceilalți. Se vede, se vede. Deci da, chiar foarte frumos. Da? Mă bucur. Da? Se vede, da? Așa arată peștele din lacul mare. Oh! Mersi frumos!